Bună seara al Crăciunului, îi spunem lui Fuego! Bună seara, Fuego! Na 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 na. Bună seara, Sergiu, ție și milioanelor de telespectatori care te urmăresc acum că am intrat și eu în direct. Bă, Fuego, dar văd că bradul ți-e gata, împodobit acum. Mie cam în neîmpodobit, brădulețu, pentru că măicuța e dusă nu cu dorul, e dusă la colindat și n-am reușit până la ora asta să-l împodobesc. Mă, unde e măicuța? E în turneu cu Hrușcă. Dumnezeu, să stabilim, zice, o dată pentru totdeauna. Să ne înțelegem, stimați telespectatori și tu, Fuego. Mă, zice, e vreo rivalitate între tine și Ștefan Hrușcă? De unde? Nici vorbă. Ștefan e un artist colosal. Hrușcă e extraordinar, fără pereche. De altfel, i-am propus ca la anul, în următorul meu turneu, să-mi lipească el mie afișele. Ba, bine, acum că s-a cam terminat treaba, ai vreme să te odihnești puțin. Dar de unde să mă odihnesc, Sergiule? Turneul meu continuă și în ianuarie 2018. În spatele meu se vede harta României după apetența la Fuego, cu roșu, zonele unde sunt fantastic de iubit, portocaliu și galben, cod de Fuego, extrem de iubit, iar cu verde sunt nispus de iubit. Da, în străinătate cum ești? În străinătate, Sergiu, puiul meu, știi cum îi zice la pălinca adusă de români în Spania? Nu știi! Ah, nu. Agua de Fuego. Amă, nu mă nebuni. Nu te nebunesc, dar când vreau un spaniol să aprindă o țigară pe plaiurile andaluze, știi cum zice? Ah. Un Fuego por favor. Deci în Spania sunt substantiv comun, cum zici la noi geniu, în Spania zici Fuego. Mă, dar nu e ca mult ego? Fuego, nu Fuego, acum e realitate, n-ai ce face, nu te lupți cu natura. Uite, cresc oceanele, incendii în America, furtuni în Germania, dar cu toate nenorocirile. Uite că mai este și o veste bună. Dar care-i vestea asta bună? Mai sunt câteva locuri la concertul meu de la Marghita din ianuarie 2018 și cu voia dumneavoastră am la mine o listă de concerte foarte lungă și vă spicuiesc citindu-vă pe toată. Să auzim. Să auzim și să ascultăm. În 5 ianuarie pornesc din Mierlești de jos. Acolo am și o statuie cu mine în mărime naturală. O cotesc spre fundătura unde poposesc pe Măciuca. La Măciuca sunt un fel de maharajah. După care în februarie mă duc la Urlați, la Afumați și după aia în Flămânzi. Flămânzi de mine la început de martie. În aprilie sosesc tocmai unde credeți, la Oarba de Mureș, după care în Roșiorii de Vede. Și în august am spectacol în diaspora. America, Spania, unde? Miercurea Ciuc. În august duc acolo spectacolul de Crăciun, că nu e așa cald, e destul de rece, și apoi merg în Tecuci unde o să cânt șlagărul, domnișoară din Tecuci, unde o să te mai duci, unde sunt plătit în muștar, 3 tone de muștar, pe care îl folosesc în ziua următoare pe cârnații de pleșcoi, acolo unde am și spectacol, la pleșcoi. Băicoi? Eu ți-am vorbit frumos. Eu ți-am vorbit frumos. Sergiu, poți să-mi zici, dragă Paul Surugiu, Sergiu, poți să-mi zici, maestre, dar zi-mi mai simplu, împărate. Împărate, dar la Electric Castle, nu mergi? Nu. Cetățenii de la bloc, când au bani, mai tai un porc. Așa a făcut și un domn din Oradea. A luat porcul dintr-o comună de undeva, l-a dus acasă, el frumos la bloc, în spatele blocului, l-a înjunghiat, o păstra sângele pentru sângerete și pe când să-l pârlească, pac, amenințări la poliție, denunți la poliție făcut de vecini. Ce vecini, mă, să-l pârască pe biet om la poliție? Au și luat amendă, 10 milioane. Porcul a fost 8, amenda de 10, no, mâncă-i pomana.
ce vecini. Țin minte că pe vremuri când tăiai porcul, se adunau vecinii, care cu murături, care cu usturoi gata curățat, care cu cimbru. Și acum îți vin cu reclamații, să le fie rușine. Zice că porcul trebuia tăiat acolo în comuna de unde l-a cumpărat. Pe cine să mai taie porcul la sat acum? Să teniți ocupați! Odată cu venirea Crăciunului, românii se ocupă cu frumoase tradiții, cum ar fi omorârea unor animale și tăierea lor în bucăți. Lângă mine am un expert. Bună seara! Ignat Purcel, mi-e numele, dar tu poți să-mi spui maestre. Da, cui ați fost dumneavoastră maestru? Ei, să ai tu, dumneata, domnișoară Jumer, câte vipuri am instruit eu, ai fi un fel de Ion Țiriac al jumerilor. Stați puțin, ați învățat vipurile măcelărie? Cine crezi tu, domnul Cădragă, că a învățat-o pe Dăncilă să măcelărească în halul asta limba română? Am înțeles. Revenind la porci. Așa. Dar despre ce vorbeam până amu? Păi, spuneți-mi, cum trebuie să fie sacrificat un porc? Domnule, domnul Cădragă, trebuie să fie bine crescut și bine crescut. Adică crescut și bine, și foarte bine crescut. E vreo diferență? E foarte mare diferența, să știi. Porcul crescut bine are peste 100 de chile. Cel crescut nu prea bine, adică numai bine crescut, e politicos. Te salută când intri cu cuțitul la el în cocină. Dar unde găsim asemenea porci? Acum e greu. De când cu pesta porcină africană nu prea mai găsești porci buni, porci buni pe OLX găsești și pe la jumate.ro, dar trebuie să te asociezi cu careva. Păi și aveți încredere în pozele alea cu porcii de pe OLX? Bă, nu și aici, duc în eroare? A apărut și aici Photoshop-ul porcilor, mare grijă. Am întâlnit un porc care se dădea mangalița, dar care de fapt era marele alb travestit. Ha! Se mai păstrează și acum tradițiile legate de Ignat. Vai de mine, cum să nu se respecte? Dacă spina porcului subțire va și iarnă geroasă, dacă spina e groasă va fi multă zăpadă, dacă spina e așenii, o-mi plăti dublu factura la gaze. Și pe când e gata de tranșat? Vă ocupați și cu cârnațul și cu afumatul? Da, sigur mă ocup de la A la Z, mai ales de afumat, pe când îi sară, cârnatul e afumat, slănina e afumată, gazda e afumată. Nu v-ați gândit să vă reprofilați? Nu aveți o meserie asemănătoare ca aceasta dumneavoastră? Măi, să știi că s-ar potrivi așa, similară cu meseria de măcelar, ar fi meseria de politician. Asta ți-o spui ție, domnul, că cu toată sinceritatea. De ce? Păi și ei taie. Și ei taie, dar taie din finanțări, taie din venituri, taie din fonduri, taie cum îi taie capul. Tranșează bugetul după cum vor ei. Și fac asta fără asomare. Am înțeles. Vă mulțumesc foarte mult pentru interviu și ce pot să zic? Mult succes! Mulțumesc și eu pentru interviul luat, amu. Doamna Cristina, fiți atentă. Nu vreau să văd... Înțepați, să iasă cârnațul frumos. În atelierul de pizza facem platouri pentru sărbători. Sunați la 911-911, acolo comandați și nu uitați, 10% din banii pe care îi dați dumneavoastră pe platourile speciale de Crăciun vor fi dați celor care nu își permit să pună ceva pe masa de Crăciun. Priviți ce frumos este cârnațul. Ce frumos iese din mâinile doamnei Cristina acest cârnaț, 100% bio, fără aer în el, numai cu carne. Și dacă mai doriți ceva de la atelierul de pizza, sunați la numărul scurt 911. De la pizza până la paste, de la burgeri până la supe, tot primiți prin delivery. 911. Sunetul muzicii de duminică. O duminică faină să ne dea Dumnezeu.